Da, vă dau vinovații cei mai la îndemână imediat. Breaking news. Niște demenți vor să schimbe lumea în care trăim și pentru asta au inventat resetarea mondială. Acum asistăm la războiul resetărilor. Pentru fiecare vrea să-și impună resetarea lui și noua lui ordine mondială. Îi încurcă faptul că, zic ei, suntem prea mulți, sub mantra salvării planetei de la schimbările climatice, mai inventează câte un război, câte o pandemie, mai pun numărul la creșterea numărului de LGBT-iști, atacând familia tradițională și descurajând natalitatea. Urmăriți toate acestea într-un documentar marcat România TV. И так называемые наднациональные элиты не стремились сохранить существующий порядок вещей, наступает все-таки новая эпоха, новый этап в mировой истории. Resetarea lumii printr-o nouă ordine mondială anunțată de puternicul zilei Vladimir Putin continuă ideea unei noi lumi multipolare, mai justă, mai democrată și mai orientată social, ideea avansată de omul său de încredere, Sergei Lavrov. O lume în care omul să nu mai fie un mijloc, ci un scop înalt. Ar suna frumos dacă ne-am face că nu vedem cât de democratică și justă este Rusia lui Putin și cât de prețuiți și respectați sunt cetățenii ei. Cel mai probabil țarul de la Moscova a vrut să nu rămână mai prejos decât rivalul său de la Washington. There's a time when things are shifting. There's going to be a new world order out there, and we've got to lead it. We've got to unite the rest of the free world in doing it. We cannot hide away from human population growth because, you know, it underlies so many of the other problems. All these things we talk about wouldn't be a problem if there was the size of population that there was 500 years ago. Globaliștii de la Davos au idei puține și fixe. Suntem prea mulți oameni pe planetă, deci n-ar strica o leacă de exterminare a populației, gândesc ei. Așa că, unde a mers o pandemie, mai merge și a doua. Cu toate că în lume nu există decât puține cazuri de variola maimuței, șeful OMS a declarat o pandemie, fără să aibă votul unanim al membrilor organizației, iar producătorii de vaccinuri își freacă din nou mâinile. O fi știut președintele american ceva sau este un vizionar? And health security is both to fight the pandemic and to prepare for the next one, because it will not be the last pandemic we have to deal with. We need more money to plan for the second pandemic. There's going to be another pandemic. We have to think ahead. Deși multe țări se confruntă cu o criză demografică și implicită a forței de muncă, foarte multe curente ideologice neomarxiste influente atacă familia tradițională și descurajează natalitatea. Este încă o metodă de a micșora populația planetei. Really want to base our treatment and to affirm and to support and empower these youth, not to limit their participation in activities and sports, and even limit their ability to get gender affirmation treatment in their state. Amiralul cu fustă, transgenderul Rachel Levine, secretar de stat adjunct al sănătății din SUA, cere legi care să împuternicească pe copii să obțină blocanți ai pubertății și operații de schimbare a sexului. Pedofilii britanici călătoresc în Polonia pentru a-i vizita pe copiii de refugiați ucraineni rămași orfani. Femeile și transexualii vor apărea în curând pe semnele rutiere din Israel. Actorul Brad Pitt a apărut îmbrăcat în fustă pe covorul roșu din Berlin. Toate acestea se întâmplă sub ochii noștri în cadrul curentului antinatalitate. Ultima găselniță a adepților acestui curent este aceea că pentru a salva planeta, amenințată de schimbările climatice,
trebuie să facem mai puțin copii. Când prințul Harry și prințesa sa, Meghan, au anunțat că nu vor avea mai mult de 2 copii, au fost desemnați un model exemplar de urmat în materie de protecție a mediului și au primit chiar un premiu de la un ONG britanic care militează pentru o populație sustenabilă a planetei. Este incredibil în ce măsură am ajuns să fim manipulați cu privire la schimbările climatice, după cum reiese dintr-o înregistrare bombă cu unul dintre directorii postului american CNN. Schimbările climatice vor fi următoarea pandemie pentru CNN. O să ne ocupăm de asta. Asta va fi următoarea noastră prioritate, precum a fost să-l înlăturăm pe Trump. Asta s-a întâmplat, nu? Așa că următorul nostru subiect va fi conștientizarea privind încălzirea globală. Cum aveți de gând să o faceți? Nu știu, nu sunt sigur. Cred că vom arăta constant filmulețe despre topirea ghețarilor, creșterea temperaturilor și efectele lor asupra economiei. Cine decide acest aspect? Șeful televiziunii? Cine este acesta? Este Zucker? Da, Zucker. Probabil că au discutat în Consiliu. Deci asta va fi următoarea. O poveste asemănătoare unei pandemii pe care o vom exploata, dar aia are longevitate. Dar până atunci, noua ordine mondială ne este impusă nu numai prin propagandă, ci și prin teroarea prețurilor mari la carburanți. Here's a guy from the Biden administration, and he's going to tell you that you're going to have to keep paying high gas prices forever. Why? Because a new world liberal. What, you think I'm kidding? Sustainable. What do you say to those families who say, listen, we can't afford to pay $4.85 a gallon for months, if not years. This is just not sustainable. What we heard from the president today was a clear articulation of the stakes. This is about the future of the liberal world order, and we have to stand firm. Fericirea nu mai este importantă. Nu vei mai deține nimic și vei trăi o viață bogată din punct de vedere psihologic. Ne anunță acum înțelepții de la Davos, precum Klaus Schwab, după ce ne-au promis că vom fi fericiți. People assume we are just going back to the good old world which we had, and everything will be normal again in how we are used to normal, in the old fashion. This is, let's say, fiction. It will not happen. The cut which we have now is much too strong in order not to leave traces.